Hei toată lumea, numele meu este Dublon Android Gaming, cum știți foarte bine, sunt sigur că știți foarte bine, pentru cei noi abonați sunt sigur că nu mă știți, așa că vă uitați la toate. Da, facem și serie de Clash of Clans, poate prinde bine, poate nu, o să mă uit eu. Nu am făcut pe canalul ăsta o serie de Clash of Clans, m-am uitat eu tocmai acum, am văzut. Dacă vă mai amintiți de canalul meu, Dublon Android, da. A fost un atac și vreau să mă uit cine acest... Nu cred că m-a bătut ăsta. Giant Moose. Iar centaurul cam sus. Într-un centaur. Îmi pare foarte rău, fiindcă nu avem și noi, n-am început de la capăt. Îmi pare foarte rău, n-am avut ce să fac. Mi-a plăcut foarte târziu. Fac și eu. Nu știu că fac în uite la început. L-am căutat. Am băiutat că i-am sărit mai multe picioare. Am pus doar unul. Eu pun unul pe zi, știți foarte bine. Într-un de 4. Nu știu, vedem. Putem să punem o nouă baracă. Așa, foarte bine. Să punem aici. Să vedem ce mai putem să punem nou. O mină care o să punem fix aici. Aici. Și mai avem o fântână. Vreau să le pun și să am cât mai încălzit. Sper să nu se audă tare pe filmare, dar nu cred. Wow, God, nu. Da, putem să facem God? Nu chiar. Yay. Încă câteva bucăți. Nu știți, mai putem să punem. Prieteni, dacă sunteți din școala gimnazială de Bega, vă spun că dacă aș fi fost în locul meu, aș fi murit de râs. Niște fete de la mine din clasă s-au luat la bătaie. N-am nimic cu ele, dar omule, pe stradă. Pe stradă. Na, nu contează. Nu știu de ce vă zic, chiar nu contează chestia asta. Eu v-am zis doar pentru că dacă ar fi locul meu, sunt sigur că v-ați râde la maxim. Ce? Nu mai am bani? Nu mai am că... Hai, fiică bună, serios. Hai că mai putem să punem. Ia să vedem. Nu, nu trebuie să mai punem. Trebuie să nu și aer de vânt, care m-a ajutat foarte mult. Toate cele care trebuie la într-un albert. Vreau să vreau foarte mult și laboratorul, dar să vreau să strâng foarte mulți bani. Mi-a dus multe chestii. Eu le ține de la bani, fiindcă, da. Și că fac niște... Eu pur și simplu asta fac. Eu să par foarte bine să am loc să pun și mulți arcași.
Așa. Eu cu asta atac. Am un frate care îmi zice mereu corcoși și cu giganți. Mereu cu asta să ataci. Am atacat cu ăștia. Mi-a plăcut foarte bine. Nu putem da. Așa. Pam. Pam. What is this? Huh? Bottom. N-am ce să fac. Nu. Nu putem să luăm. Tronhal, uite! Și totul pasă. Să luăm doi. Să luăm pe doi. Tronhal! What the fuck? What is this? What is this? Mamă, de câte ori l-a burut de... Mamă! Dar și parcurul... Dacă aș pune eu să donez, iar dona este copil. Te rog frumos. Da, foarte bine că a pus mortarele pe lângă turn, foarte bine că a pus mortarele pe lângă turn, fiindcă pe lângă aici, fiindcă cel mai sigur o să dea pe la Tronhal și nu prea are să apere la Tronhal, doar cu zbourile pe aici, dar sunt sigur că unul dacă are un peca de 2, să zicem, și noi, multe chestii, l-ar distruge, dar a făcut foarte bine. Bine, oricum are multă bază pe instalator, deci nu o să fie o problemă. Sunt la what? Dar nu sunt la what? N-am ținut mami, não e bom. Da, ficăm și la donat. Sunt și o să-i donez un GM. Giantule, unde te duci? Giant! Cum se duce? Vreau să văd. Niciodată n-am văzut cum se duce. Vreau să mă uit. Ați văzut oamenii? Foarte frumos de foarte. Mortar de unul. Foarte zis. Poate cu bani și mai enervante. Acest felicit o să vreau să merg graduez în curând cu tine. Ce ziceți? Am putea să-l pecium? O fi ce mai bine. Vedem data viitoare, eu o să vă arăt. Sper să nu dați dislike că l-am peciumit.
Bine, dar pentru data viitoare sper să strâng peste 6 like. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați și să dați un like. Pa!